Salutare și bine ați venit la Coasta de Est, o mică uzină din Colentina. Astăzi avem ultima parte a seriei Mitsu, serie care ne-a luat în total aproape 4 luni de filmări și 2 săptămâni de editare. Ne-a luat doar clipul ăsta pe care urmează să-l vezi, așa că trebuie neapărat să bubui butonul ăla. Și hai să o luăm cu începutul. Întâi mașina a ajuns la băieții de la Arena Autoservice. Am ajuns la băieții de la Arena Autoservice. Mitsubishi așteaptă, trebuie să discutăm cu ei despre codul de culoare, despre cum o să vopsim elementele, despre... Dar nu pot să zic foarte multe despre culoare, că o să vedeți mai încolo. Cred că trebuie să înceapă distracția. Haide! Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit, draw. Yeah, she give me that claim I was wrong. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly on block, Bambi. Baby's yellow, text. She wanna eat me like candy. Running through racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you're the dick, 6 flags. Ballin' like dick flags, told her I love her. I ain't really mean that. După demontare, mașina a intrat la pregătire. După pregătire a urmat partea cea mai interesantă, vopsirea mașinii. Gata, mai că au venit băieții. Cu platforma. Opa! Stai o secundă. Să intre așa și să intre așa.
aprinde fără. Ia! Când vreți vă-i dau. Sper. Pornește. Mai pune un pic pe urmă. Îi dau? Da. Mai trage. Daniel, la a doua cheie. Pe partea de amorțare a uleiului, motorul a fost amorțat pe banc, manual, înainte de a fi montat. Ca idee e să nu se înțeleagă greșit că atunci când a pornit motorul la sfert de cheie, a pornit, dar motorul nu era amorțat cu ulei. Motorul era amorțat după banc, chiar de jos, de când era cu baia dată jos, fără... Da, este amorțat manual cu pompa Cobor mașină electrică, este amorțată pompa, nu vibrochenul. Vibrochenul când s-a împutit deja era amorțată. Mamă, cât amortizorul are aici. După ce a fost montat motorul, interiorul a plecat la cei de la Vivasi. Hai să vedeți câteva cadre de acolo. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. După ce a fost gata interiorul la Vivasi, mașina plus interiorul au plecat împreună la băieții de la Carleb. Ia zi, ce-am făcut aici?
Salut! Ne-am apucat de partea de sonorizare și insonorizare. Pe partea de uși au fost aplicate 3 straturi vibroabsorbant pe tabla exterioară. Avem un strat vibroabsorbant și pe partea din exterior a ușii, apoi a fost aplicat încă un strat fonoabsorbant. Iar pe fața de ușă s-a mai aplicat un strat de la STP de vibroabsorbant și fonoabsorbant burete pentru a elimina tot ce înseamnă zgomote din exterior, iar sunetul să fie cum trebuie. Pe partea audio am înlocuit difuzoarele originale cu niște difuzoare la cent, tot de la Hertz. În bord avem niște difuzoare coaxiale de 10 cm, tot de la Hertz. Iar în partea din spate a mașinii mai avem două difuzoare seria Cento puse în spatele banchetei. Tot ce înseamnă interior a fost insonorizat cu vibroabsorbant și pe partea de podea. Iar portbagajul, pentru a elimina de asemenea tot ce înseamnă zgomote din exterior, zgomote de rulare, am folosit vibroabsorbant, fonoabsorbant și termoabsorbant, tot de la STP, de la furnizorii noștri soundhouse.ro. Tot ce înseamnă parte de uși și aripi spate vor fi amplificate de un amplificator de la Hertz în 4 canale. Iar partea de bas va fi redată de un subwoofer de la Steg, seria Wave. Un subwoofer ce va intra în rată de rezervă cu amplificare incorporată. Care au fost dificultățile? Bun, ca și dificultăți a fost un challenge. A fost un challenge, dar a fost un puzzle de făcut, practic. Mașina a venit absolut cheală, ca de la mama ei. A trebuit să montăm tot interiorul, încă nu este gata. Ce am încercat să facem a fost să fie un sistem cât mai OEM fit, fără să vadă nimic la vedere, tot ce înseamnă conectică ascuns, tot ce înseamnă difuzare sunt ascunse. Va arăta ca o mașină din anii 90, dar se va auzi ca una din 2022 până la urmă. Am uitat să vă spun, conectica este o conectică din cupru pur de la Aura, tot ce înseamnă cablaje de semnal și de difuzoare. Partea de curent tot de la Aura, tot cupru pur. Iar tot sunetul va fi redat de o navigație Android, încă nu este montată. Urmează să fie și asta adaptată pe mașina respectivă. E o navigație Android cu un Android 11, 4 GB de RAM, 64 GB de ROM. O navigație super ok de 9 inch, fix ce trebuie pentru mașina asta. Și e plug and play, nu? Nu este chiar plug and play, dar va fi de acolo pusă, nu se va vedea nicio modificare, e din bordul ăla. După ce a fost gata muzica, mașina a venit înapoi la noi pentru o distracție finală.
Păi dacă îl pun așa cum e aici... Nu e încă. Băi, 12 din 40, deci nu pot să cred că de mișto se aude cu parbrizul pus și așa. Doamne, cât de mișto a putut să iasă sistemul audio, mi se pare blană ce au făcut băieții ăștia de la CarLab. Mulțumim mult de tot, a ieșit foarte, foarte, foarte tare. Nu mă așteptam la un model atât de tare. Da, materialul e absolut genial, e un variantă nouă de Alcantara. Mai sunt parasolele, le punem imediat. Centurile sunt Centurile, centurile au ieșit senzațional de bine ca și culoare. Sunt făcute de Cătălin de la Centuri Color Custom. Cu ocazia asta să-i mulțumim și lui pentru lucrarea asta deosebită. Hai să dăm un sneak peek. Cu toate, au apărut până acum? Stai, au apărut până acum? N-au apărut? Hai, dă și eu un pic. Am dat o tură pe la envelope.ro ca să luăm niște șoșoni. Dar nu-i punem momentan, pentru că mai sunt niște reglaje de făcut și vrem să apară varianta finală, să fie pe o mașină imediat, pentru voi imediat, nu mai durează mult. Deci mulțumim mult de tot envelope.ro. Uitasem de cineva. Le mulțumesc colegilor mei pentru munca depusă și pentru efortul care a fost pus în mașina asta. Sincer, este cel mai complet proiect pe care l-am făcut, adică n-a fost nicio mașină făcută în detaliul ăsta. Și nu în ultimul rând, bineînțeles, celor de la Superbet, care au zis, luați și voi mașina asta și faceți-o cum știți voi mai bine. Absolut toată lumea implicată în proiectul ăsta și-a făcut treaba exemplar și efectiv am simțit că a depus o părticică de suflet fiecare în treaba lui, pentru că a ieșit absolut senzațional, chiar dacă timpul, să zicem, că n-a fost de partea noastră, complexitatea a fost una mare, timpul a fost relativ scurt, dar totuși ăsta e rezultatul, e absolut senzațional și cu ocazia asta vi recomandăm cu drag pe absolut toți care au participat la acest proiect. Mașina trebuie să plece acum înapoi la băieții de la Arena Auto Service, să-i pună bările, ambele bări sunt făcute custom de Laurențiu, de Sese, de la RS Tuning și abia așteptăm să le vedem în realitate. Știm randările, dar una e să le vezi așa și alta e să le vezi pe mașină. Deci mâine e la ei, poi mâine ajunge la Mircea de la Perfect Finish să-i dea un perfect finish. Doamne, cât de bine a venit asta, exact. Mașina va avea un tratament, așa să zicem, de caroserie, o spălare de asta profesională, după care o ceramică. Că e frumos în momentul în care dai un pic cu furtunul să cadă așa praful de pe ea. Deci se va face și treaba asta și un mic detailing interior. După care, poi mâine, mai pe seară, o să încercăm să ieșim cu ea la o tură și